Hi, so we're ready for the third Bună, meditation, for the suntem third week pregătiți pentru a treia of this meditație din a LAMRIM treia course. săptămână a acestui curs And in the LAMRIM. last meditation, Și în we ultima had done an meditație act of truth am făcut to send- actul adevărului, actually the whole thing, we're prin trying to send care, the virus de fapt, to încercăm the middle să of the sun. distrugem virusul I like to în think mijlocul soarelui, if corect? our Și îmi LAMRIM place să course cred că together, dacă acest if we are curs LAMRIM pe successful care îl together, facem împreună, then dacă avem something will happen succes, to the virus. atunci ceva se va Maybe we întâmpla can cu virusul, știi? contribute Poate to putem stopping this contribui problem in the world. la It should oprirea be like acestei that, right? probleme în lume. So let's Și chiar try. așa ar trebui să fie, Okay, corect? Așa we că did an hai act să of încercăm. truth. Act Și of am truth făcut actul requires some adevărului. ammunition. Actul Act of truth is adevărului like necesită shooting a gun, muniție. right? Actul And you adevărului need e some ca kind și of cum ai ammunition. trage cu arma, You nu? have to say, Și ai nevoie de un fel de if it's true muniție. I did Tu this, trebuie să spui, then may dacă this este happen. adevărat că eu am And, făcut asta, atunci asta să se we întâmple. said, if Și it's noi true that I've shown am any spus small că dacă kindnesses, este okay? adevărat că am I've been arătat o reading fărâmă articles cât de mică de bunătate, about de exemplu, someone who am citit served articole 100,000 despre meals cineva care a servit in 100.000 de hospitals, mese hooked în up all the spitale, restaurants to the a hospital, pus în legătură toate and restaurantele cu served spitalele 100,000 meals. și a servit altora And I read 100.000 another de article about mese. the 5 Și am physicians citit un alt from articol my old despre 5 university. medici de la And they're just vechea doing mea extraordinary universitate things, you know, huge și ei fac things lucruri that affect extraordinare, thousands and lucruri thousands of mărețe people. care afectează mii și mii de People like oameni. you and me, you know, Dar oameni during ca this tine și virus, ca mine, în timpul acestei not to pandemii, go along with the general fear, să nu urmăm not to go frica along with the generală, general instinctul general de self-preservation autoconservare, instinct, not to go out and buy all the tendința toilet de a paper ieși din on the casă first și de a day of the cumpăra virus, you toată know. hârtia igienică din prima Try zi a to virusului, știi? do small Încearcă things să for other faci people. lucruri Okay? mici, That's our frumoase ammunition. pentru alte persoane. So, I Asta guess e that means if muniția you haven't noastră. done any small things Deci dacă nu ai for other făcut people niciun during mic this virus, serviciu then pentru alte let's persoane get în perioada started, acestei all right? epidemii, So, atunci e timpul just să small good începi, things, bine? you know, encourage other Doar people, mici lucruri give other bune. people some hope. Încurajează alte Share persoane, things with other oferă people. You altor don't oameni have to- puțină speranță, I read împarte about a lucruri lady cu who alte made 30,000 persoane. masks Tu nu or trebuie something. să... Am citit despre o doamnă care a făcut 30.000 de măști sau ceva de ordinul acesta, ok? Nu vorbesc despre asta, ci despre identificarea persoanelor care sunt speriate, triste și care sunt îngrijorate de viitor și arată-le blândețe, fii So that was uman. our ammunition. Deci And then asta we a did fost an act of muniția truth. If noastră it's true și apoi am făcut actul that during adevărului. the Dacă days of este the virus, adevărat during the că time în of the timpul virus, pandemiei I am did făcut this, acest nice thing to lucru someone, frumos pentru small, altcineva, elegant, nice thing. un lucru mic, Then, frumos și elegant, You know, atunci blind people should oamenii start to orbi see and hungry ar people trebui should să înceapă să be vadă given a great și oamenilor meal and înfometați ar sick trebui să people li se should ofere o get masă better. bună People on și bolnavii ventilators să se should all simtă start mai breathing on bine. their own. Oamenii conectați And la even ventilatoare ar people who trebui are să înceapă să traveling in their respire cars prin because they puterile can't go on a proprii. plane. Și chiar și They should oamenii be care safe, călătoresc their cu car mașinile should lor work pentru că nu pot nice. merge cu avionul ar Children trebui să fie în should be siguranță. safe during this Mașina difficult lor ar time. trebui să meargă Elderly bine. people should be Copiii safe ar during trebui this să fie în siguranță în difficult time. perioada People have asta. trouble sleeping. Persoanele în vârstă ar We trebui just, să I don't fie know, în I haven't siguranță seen în any această numbers, perioadă but it's gotta be a dificilă. huge problem right Unii oameni au probleme cu somnul, adică then we did nu an am act of văzut truth. statistici, dar probabil este o And problemă we mare în sent perioada that to asta. those people. Apoi am făcut Now actul we're gonna adevărului do another și am act of trimis truth, asta okay? acelor oameni. This is the third Acum vom meditation. face un alt act al adevărului. And we're shifting Aceasta gears, este cea okay? de-a We're treia still in the meditație human și realm, schimbăm okay? instrumentele. We're still in the world of human beings. We Suntem got încă out în of the tărâmul animal uman, realm. suntem încă în lumea Holy Ghost ființelor realm. umane, And am we're ieșit still din dealing tărâmurile with iadului, trouble tărâmurile animalelor, in this tărâmurile world spiritelor during this înfometate virus. și Shantideva încă ne makes confruntăm sense. cu probleme în această So, lume în remember perioada where we aceasta de are. We're going to pandemie. do this meditation Maestrul now. Shantideva a făcut o listă, gonna do deci an act of amintiți-vă truth. unde We're suntem, gonna think vom about face această meditație Some acum. small, Vom face actul beautiful, adevărului, elegant o să ne package of gândim la kindness câteva we have fapte delivered bune, mici, during frumoase this și elegante virus. pe care And le-am we're gonna făcut în timpul make a acestei epidemii mental statement și vom face o that if it's declarație true mentală. that I have done Dacă this small, este kind adevărat thing, că eu am then făcut may- această mică faptă bună, may the following things happen. And atunci then there'll be a list of următoarele things that we lucruri want to să se happen. So here we întâmple. go. Și apoi va urma o Get listă de ready to lucruri care ne meditate. dorim să se întâmple. Hai să începem. Take a drink of Pregătește-te water. pentru a medita. Ia o gură de apă. And
Aceste meditații sunt scurte, concepute să fie de doar 15 minute, ceva de făcut o dată sau de 2 ori pe zi. Așa că le vom face să fie foarte simple. Vom intra în meditație cu 10 respirații. Ukchungu. Începem. Expiră lung. Continuă să expiri până când abdomenul inferior se strânge, adică mai mult decât expiri în mod normal. Vom face 10 respirații lungi în acest fel, lungi și bune. Acum, te rog să te gândești la mici fapte bune, elegante, frumoase, pe care le-ai făcut pentru cineva în această perioadă dificilă, când întreaga lume se teme și este îngrijorată în legătură cu viitorul ei. Micile gesturi pe care le-ai făcut ar trebui să fie reale. Ar trebui să fie ceva ce ai făcut cu adevărat. Și apoi spuneți, hai să fac actul adevărului. Dacă este adevărat că în vremurile astea înfricoșătoare am făcut o mică faptă bună pentru altă persoană, atunci următoarele lucruri ar trebui să se întâmple. Bun, aici este lista de la maestrul Shantideva din capitolul privind dăruirea. Numărul 1. Persoanele care au obstacole în practica lor spirituală, da? Aici e vorba de obstacole mai profunde decât a nu avea mâncare sau îmbrăcăminte, corect? La începutul acestei sesiuni de meditație, noi am arătat o fotografie a unei tinere femei meditând și oamenii râdeau de ea. Deci, dacă este adevărat că am făcut fapte bune, atunci, fie ca obstacolele în calea credinței oamenilor, înțelepciunii și a dragostei, aceste obstacole în calea vieților spirituale să fie eliminate din această lume. Dacă este adevărat că am făcut acest lucru bun în această perioadă dificilă, atunci, fie ca toată lumea de oriunde și toți oamenii de oriunde din univers, fie ca ei să aibă libertatea de a-și practica propria cale spirituală, fie ca ei să aibă libertate
fie ca ei să nu aibă piedici în viața lor spirituală, fie ca ei să fie lipsiți de scindări în mijlocul grupului de practicanți spirituali, fie ca ei să se bucure de un fel de unitate și armonie în cadrul grupurilor de practicanți spirituali și, în general, să aibă libertatea să urmeze calea pe care își doresc să o încerce. Aici Shantideva adaugă un alt grup de oameni. Aceștia sunt oamenii care nu au fost capabili să practice bine din cauza nevoilor fizice. Ei nu au avut suficientă mâncare, nu au avut destui bani, ei nu aveau suficientă îmbrăcăminte și de fapt și-au deteriorat corpul. Și deteriorarea corpului lor a atras deteriorarea stimei lor de sine. Deci dacă e adevărat că am făcut această faptă bună pentru altcineva, atunci, prin acest act al adevărului, fie ca oamenii cu stimă de sine scăzută să ajungă să aibă o practică spirituală puternică. Și Shantideva include aici oamenii care au fost născuți într-o societate care are niveluri sociale diferite și dintre acele niveluri ei s-au născut în nivelurile inferioare și s-a profitat de ei sau au fost răniți sistematic prin sistemul lor cultural și au fost ținuți la nivelul de jos. Fie ca acești oameni să găsească brusc dreptul și ocazia de a se bucura de o practică spirituală profundă. Și apropo, voi lua semințele de gânduri, cuvinte și fapte rele făcute de oricare dintre acești oameni în trecut. Da? Asta e similar cu a lua boala de la o persoană. Boala este ceea ce noi numim rezultatul suferinței. Și semințele pentru asta sunt negative, adică modul negativ în care vorbești, gândești, te comporți. Așa că, fie ca acest act al adevărului să înlăture și suferința sub formă de durere, care este pe cale să apară, lucruri care nu sunt încă durere care așteaptă să se întâmple. Dacă am făcut acest act al adevărului, fie ca oamenii să-și arate un comportament iubitor unul altuia, să nu fie răutate în atitudinea lor sau în comportamentul lor, fie ca ei să aibă inocența perfectă, să se sprijine și să fie blânzi unul față de celălalt. Fie ca toți practicanții spirituali, prin intermediul actului adevărului, să trăiască o viață lungă, fie ca ei să experimenteze fericirea. Și apoi Shantideva încheie această meditație într-un mod foarte dulce. Cuvântul moarte, fie ca el să dispară din această lume. Și să ajungem la un moment dat în această lume în care nimeni să nu știe ce înseamnă cuvântul virus și nimeni să nu-și amintească ce înseamnă cuvântul COVID și nimeni să nu-și amintească ce înseamnă cuvântul moarte, pentru că aceste lucruri au dispărut. Dacă e adevărat că am arătat puțină bunătate în timpul acestei pandemii, atunci fie ca aceste lucruri să se împlinească.
Then slowly open your eyes. Apoi deschide încet Take a good ochii, breath. întinde-te. And we'll do this meditation for a week. Vom face această meditație timp de o săptămână, iar apoi vom continua săptămâna viitoare cu maestrul Shantideva. Mulțumesc! Mulțumesc, Tim! Mulțumesc, Seiji!